Și prima oară al doilea episod de Minecraft, tot aici am rămas de unde am pornit. Și mergem înapoi în mină. Acum o voi pune la prăjit, stați că am găsit atunci, nu știu dacă, că n-am filmat când am găsit. O, stai că avem cărbun, de fapt nu-l punem asta. Punem 5-6 cărbuni. Tu, Dragoș, să-mi faci și să-mi aduci. Ok. De aici am fost, da, aici am fost. Să-mi aduci mie câte ceva. Fă-mi un târnăcop, ce s-am zis atunci. Ok. Și când mă găsești, nu mai îți spun, ambite. da, fă, caută-le în până cu mine. Aici este nu cum al zombie sau ceva. Dar mă să iau aici torțe când să video cu mine. Ok? Nu credem că ai rătat ceva. Ok, stai, unde e aia? A, da, aici. Ok, continuăm căutarea și stai, înainte să încep filmarea am găsit ceva. Doamnă de zombie! Oh. Stai să le dăm o șansă să vedem cum arată. De aia de piatră. Care au pierdut. Și mini zombie. Nu, nu. Au și stabil. Oare vă băgați ce scrie? Hai, domnule, ai făcut? Nu găsesc zombie! ți-am zis. Gata. La fix înainte să mă lovească. L-am asist dificulty-ul ca să nu mor. Ok. Stai, nu băgat nimic în chest. Îmi pun armura asta până aduc un video. Oh, nașpa, nu am niște pantofi am. Atât? Da. Da, am primit. Și acum am prins. Caută tu. Mi-ai găsit? Ia ce acolo în chest. Ai pus? Am pus eu cărbune acolo. Da? Unde? Acolo. Ai luat tot fierul. Da, l-am luat. Fă mie, ce ți-am zis? Un ăla. Stai puțin. O, Doamne, cât de fier e pe aici. Bă, am mai găsit o mine sau mi se pare? Oh, ce-am mai găsit? Wow! Mamă! Ce? Am săpat și ia ce-am mai găsit. O, ia, bă, asta. E aici eram și nu mă sap și nu mai găsit ceva. Nico, fac un chest ca să-mi pun lucrurile, să nu le pierd. Bine. Nu. Vezi să nu... Vezi să nu... O, dragi, vezi că eu sunt un pic mai jos. Nu te superi. Mă poți mai găsi. O să-mi pus orice. Ia, încă o dată am mai găsit. Doamne, vin imediat sus, nu mai stau mult. Mamă, cât am găsit. Ce? E aici, da. Spawner de fier. What? Ce câte bucăți am? Cât? 13, 14. 10? Nu, stai că zic câte mai am. Că mai am găsit. Gata, am găsit, am 15 bucăți. Uite, îmi vezi numele? Ah, creeper! Mori! O, Doamne, stai. Bă, mă, baricadat aici! Cine? O căzut astea! Ok, ia că mai am o ieșit de pe aici. O, Doamne, eu m-am baricadat de pe aici. E de tot. O, bă, mie, ui, ce dor mi s-o baricadat aici. Ok, vin și eu încolo. Cum ziceam? Locul de spawner. Nu ai mers deloc departe. Da, ok. Deasupra ta. Hai, până aici. Du-te în sus. O, fier. Nu vii sus, că am pus aici, în rai. În raiul fierului. Cam așa. Nico, iau niște blocuri ca să pot să vin la tine. Cât termină copul. Te-ai pus alea în chest? Da, l-am pus. Ok. Ok, cu târnăcopul ăla meu? Da. Ia că îți transmit să le duci astea sus, îți dau fier și să-mi duci. Uite, am găsit. Oh, eu am crezut că ai murit. Aruncăm fierul. Ce fier. Da, ăia. Da? Așa și eu o să mai arunc ceva. Dăm niște... Am luat să-ți văd, am luat. Dăm niște... Și nu, du-te tu, nu, îți dau armură și du-te să iei
Să-mi prăjești, mai ești cărbuni. Da, mai ies. N-a dus de prăjește, mă. Și dă și niște armura. Nu dau pantofii mei. Ia du-te. Oh, scuzați oameni buni, m-a scos repede, nu contează. Încă mi-ești aici. Oh, ce nasol îmi dă câteodată. Ok, tot aici. Unde Oh, ești? și m-a ieșit. Ok, mai intru o dată. Bă, deci sper că ți le-ai pus toate. Uite. Ei, ce bine că joacă Pentru că aici. știi de ce? Pentru că nu mi-am stins ăla de acolo. Ok, ce vrei să-ți dau? A, pantofii. Ok, acum mai dau pantofii. Și dăm și puține blocuri. Ca să pot să ajung sus. Ok, îți dau 13. O scuze. Ok, tu du-te împrăjește în fierul. Că mai... No, știu Ok. unde mă găsești. Unde e aici e gropa? Și să-mi aduci niște torțe. Dacă găsești pe aici la intrare. Să cărbuni, zic. Torțe. De unde vrei torțe? Ok, folosesc pic. Eu trebuie să sparg cu mâna. Oh, ce... Oh! Oh! Da, aici tu spawna pe tine, mai știi? Aici. Nu aici. Doamne, cât fier! Uită-te! Ia-l. Uite-te! I-am văzut. Acolo, uite-te! Știu. Acolo și acolo. Deja cred că am 20 de bucăți. O torță mai am. Ups, deci... Și o torță. Ok, o să vin repede în Uite sus. niște cărbuni, dar nu pot să iau pentru că n-am tot. Am luat eu. Și s-a terminat? Mi-a luat terminat copul. Vin apoi să dau unul. Mamă, cât fier. Ia-l pe tău. No, poate mai rămâne acolo sus, dar nu cred. Nu rămâne. Cine? Uite aici. Oi. Așa, bun. Uișoare. Ok, deja am strâns 7 bucăți. O, cât fier avem. O, ba nu 7 bucăți. 17. 12. O, cât fier avem. Trebuie să irosesc astea cu atenție. Bă, mi-a luat un tablecraft. O, nu. Dai lemn. N-ai. O, trebuia să-mi dea ăla de acolo. Da, vine înapoi oricum după el. Ai, oricum, ce? Ai luat destul fier. Mai sus. Ne-am deci e mie, stai că mai am găsit ceva foarte tare. Nico, fac o sabie. De? Nico, fac asta și fac pace baturi. Nu. Ia Fac una și mă duc să tund oile. Și fix oi aveam lângă mine. Ce nivel ești tu? I-am câte? 2 bucăți mi-a dat o oaie. Bravo. Eu îi dăm ce era sticker în mine care ești tu acum. Mă duc după oișoare. Oișoare de bănuțul, Taci, că filmăm, să știi. Unde? Dar nu mă las. O, lavă. Scuze. Ok, aici, oameni buni, am acoperit lava pentru că nu vrem să murim. Cât fieraș. Ok, eu vin acum sus, imediat după torțe și continui. Mai trebuie? Vrei să mai duci torțe sau mă duc eu până sus? Stai puțin. Să tând oaia și putem face asta tot. Să tungi oaia. O tund. Vezi că chelezi oaia imediat. O, ia să cadă lava. Mamă, cât fier! Am 19 bucăți deja. Aia, nu am fix 19. Am. Bă, nu am 19, știi cât am? 24. Și n-am 19, dar am 24. 25! Cât și încă mai? Eu să nu știu ce Mă ui. las. Așa. În sfârșit am tuns. Ok. Mergem la tine, n-am vin murit, acum la n-am tine. Am o bucăți de lână. Stai că vin un pic pe aici, că sunt sigur că o să găsim aur. Au. Da. Nico, fac 2 paturi. Fix 2 pot să iau. Ok, și eu am lână. Am 2 bucăți de lână. Eu am Bă, eu am zis că două merg la vânătoare în celălalt episod. Dar și ia unde am ajuns. O, mamă, cât fier. Ai mers, știi la ce vânătoare ai mers? La De- vânătoare da, de... Exact. Nu merg toate la lavă. Oh, Nico, mi s-a am dus pus cele în două lavă. paturi. Nu, imediat merg în lavă. Ok, să spargem repede. Spate. Ok, gata. Am ajuns, ia să merg în lavă. Nico, Ia, deja cred, o să... Uai, că țineam pe făcut aici. O mică bază.
O, 17 bucăți. Tu, 2 bucăți de asta, de cărbun, Să nu faci, 17 bucăți. să nu faci nimic, că încerc să vin sus. Oai, Nico, uite ce putem să ne facem. Ok, nu, că vreau să vin sus. Dar nu doar atât. Wow. Ok, Oai, am de capul acoperit. meu. Băi, nu Ok, știu cum ce să... facem. M-am pierdut, Dragoș. Te ajutor? Unde ești? M-am pierdut, habar n-am. Nu să mă înveți scrisul. Stai puțin, că vin la tine. Iui, fix lava era să sar. Aș fi mort dacă sări în lavă. Și n-aș vrea să... Eu, dacă sări în lavă repede, aici e apa lângă mine. Mă, nu. Îmi Ok. fac rapid un târnăcop, că îmi trebuie și mie unul. Stai că știu deja pe unde să merg. În caz că vrei să spargi, poți să faci tu unul. Ba, Mi-am nu făcut știu deja unde unul. stai, pe unde am plecat. Nico, stai că Oh, vin eu la mamă, tine. eu vin în sus. Stai că știu eu unde te duci. Ok, hai după mine. Uite ce văd. Bun, hai după mine. Și să știi drumul spre casă. Da, știu eu. Eu acum aștept mă uit la videoul lui. Ok, ce să fac? Dar eu nu mai te văd. Stai. Deci stai să-ți văd scrisul. Tu, spre unde vii? Bă, acolo este fier, stai, întoarce-te un pic. Mai du-te, ia acolo. Nu, du-te. Mi s-a părut. Mi s-a părut. Du-te. Vezi ceva? Nu, încă. Te văd. Aici. Ok, hai că vin. Pe aici am venit. Ups. Hei, dar tu ți-ai luat? Tot. Ok, am crezut că ai căzut în lavă, parcă am crezut. Eu, domne! Lavă. Vezi că acolo în spate e lavă. Știu, am văzut-o. Bă, deci de pierdeai toate itemele. Erai mort pentru mine. Mort. Nu ești, Nico. Nu. Te duci sus? Da, mă duc. Dar știi drumul spre casă, nu? Mhm. Du-te după tortă. Ok, stai cât am filmat. 12 minute. Închide. Și la revedere. Ok, mai bun. Acum închidem. Și vom Salut! Gata.